Ministrul Muncii și Protecției Sociale, Violeta Alexandru, a anunțat pe pagina sa de Facebook că a solicitat Inspecției Muncii să se adapteze noii realități, fără să acopere vreun abuz, să urmărească sesizările angajaților și, dacă se impune, doar acolo să desfășoare controale. Președintele Claus Iohannis a făcut luni 16 martie o declarație de presă privind decretarea stării de urgență în contextul pandemiei de coronavirus. Au fost astfel prezentate măsurile principale din decretul care instituie starea de urgență, iar o decizie principală din domeniul muncii și protecției sociale se referă la faptul că se suspendă controalele ITM la angajator în această perioadă. ITM Argeș face controale abuzive în plină perioadă de pandemie. Inspectorii ITM Argeș, fără mănuși și cu bandane pe gât, atacă COVID-ul ca nestul sălbatic, la comandă și înghese între încăpere 6 persoane pentru completarea de declarații. Ulterior îi pun pe aceștia să se deplaseze la sediul ITM cu mai multe documente și registru de control. Verificarea are loc pe capota unei mașini din parcarea ITM. Urmează imagini șocante. De la NAF, de la mediu, deci v-am inspecția muncii. Trebuie să ne completați o fișă de identificare prin care să ne spuneți datele de identificare ale dumneavoastră și de când aveți contract de muncă la această firmă. Domnule, v-am întrebat că nu știm ce firmă sunteți, da? N-am văzut afișat undeva. Da, ok, nicio problemă. Vă solicităm niște documente, nu le aveți, nu este nicio problemă. În ziua de astăzi suntem în Le 28 a 4. luați de la contabilitate, deci ne trebuie niște state de plată, contractele de muncă ale celor 3 persoane. Aveți un ordin de serviciu? Nu v-am întrebat. Avem și ordine de Mi serviciu, l-ar avem da și și mie, vă rog legitimație. Da? Ne trecem în registru și să-l vedeți aici. Da, nu, să mă uit, dați-mi să-l văd. Ne trecem în registru ca să-l vedeți. Eu am înțeles, dar normal e să mi le arătați și mie. O să vă cer ștampila când vă pun favori. Nu vă spărați, dar vreau să-l văd și eu. Contractul de muncă poate e mai înainte, poate e Dar mai... v-am spus, nu mă ocup eu de asta, se ocupă contabilul. Și contabilul nu poate să plece de acasă. Acum că nu are cum, că nu are vârsta să plece de acasă. Am înțeles. Stați Da. așa că și... 258 Și în revisal și spune data exact. 32 25. Trebuie să mergem acum, după ce au zis că vin la sediu să controleze, trebuie să mergem la sediu ITM Argeș. În plină pandemie, în ciuda decretului prezidențial, suntem controlați pentru niște lucruri care n-au nicio relevanță din punctul nostru de vedere. Ai pregătit, Laura, toate hârtiile? Da. Bine, din poziția asta unde te invită la sediu, probabil se va merge foarte mult la intimidare. Am ajuns la ITM și ne pregătim să parcăm. Să ne supunem controlului ITM în plină pandemie, când toți bugetarii stau acasă în șomaj tehnic, o firmă care a îndrăznit să țină angajații la muncă, să-și desfășoare activitatea, așa, este supusă unui control. Ieri ne-au consumat timpul, astăzi, după ce spuseseră că vin la sediu, la fel ne consumă timpul. Ce
Am Ați adus, venit cu televiziune. da, am adus toate lecțiile. Deci, ce avem? State de plată, de zi, de pe de Bun. Ce anume? Oile colective. Contractele, nu? Sau... Dacă nu, noi nu le rupem, nu avem de ce să le rupem. Din sigilate, articolul 3 din lege. Așteptați Să se efectueze controlul, stăm în stradă. Ne vedem la serie. A spus că ne vedem la sediu. Bună ziua! Bună ziua! Deci cameraman astăzi? Exersez. Aha. Îți place să exersezi, Da, poftiți un birou. Vă rog. Nu știam care e birou. Și poate să ne Da, plase de conform decretului președintelui 115 martie 2020 și se pune clar că controlele sunt Avem un ordin de la ministru pe Cu mici excepții. mici excepții, da. Păi da, dar eu știu și excepțiile și știu și declarația ministrului, că trebuie să se suspendă controlele la angajatori de către inspectoratele Da. teritoriale de muncă, cu excepția controlelor dispuse de către Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Da, și Ministerul Așa. Muncii a dat o decizie, un ordin. Păi da, Ministru. dar spune că aceste controle se fac doar în baza a ceea ce este conform cu ce stabilește Comitetul Național de Situații de Urgență. Deci nu, și cu atât mai mult, spune că pentru fapte cu grad ridicat de pericol social sau pentru cercetarea accidentelor de muncă. Noi nu suntem, în controlul ăsta nu este în niciuna dintre Deci situații. ministru a dat un ordin Există posibilitatea. ca excepție de la acest excepție de articol, la- de la articol. Deci avem o Și a adresă spus de așa. inginer. Nu venim de capul nostru. Da, ori este, am venit. păi da, credeți că ne apuca, în primul rând, înainte de acest ordin, Da. nu am făcut niciun control. Am făcut tot ce ținea de cei de la șomaj, apropo de Da, cei da, de da. 75%, Da. și de AJFM, adică am participat cu ei în comun la dosarele pe care le-au pus. S-au terminat dosarele alea Da. și a trebuit ministrul să dea ordin pentru Am înțeles. control. Dar e public ordinul ăla? Sau e un ordin Nu intern? știu dacă este public, ăsta e numai E ordin la intern, nivel E de, un ordin de intern, ministru, am de înțeles. inspecția Deci, de fapt, muncii. Deci, de fapt, un ordin la nivel de inspecția muncii bate un decret prezidențial, înțeleg. Acum nu mai știu ce să vă spunem, noi nu comentăm, Unde noi e ne ordin, supunem. ordin nu e tocmeală.